Emoții mari astăzi pentru medicul Șerban Brădișteanu, cel care l-a operat pe Adrian Năstase după tentativa de suicid din iunie 2012. Tribunalul București se pronunță în dosarul în care chirurgul este acuzat că a luat mită de 4 milioane de euro și aproape 500 de mii de dolari pentru achiziționarea de aparatură medicală pentru penitenciare. În 2009, tribunalul l-a achitat pe medic în acest caz, însă DNA a cerut condamnarea chirurgului la 10 ani de închisoare. Ionela Lucan, colega mea, este acum la Tribunalul București. Bună ziua, Ionela, s-a pronunțat deja instanța? Bun găsit, judecătorii nu au dat încă verdictul în dosarul în care Șerban Brădișteanu este acuzat de luare de mită și abuz în serviciu. Totuși, în urmă cu aproximativ 12 ani, spun procurorii, ar fi trucat o licitație organizată de Ministerul Justiției și a ajutat în acest fel două firme din Austria și Elveția să obțină contractele pentru furnizarea aparaturii medicale, care ulterior s-ar fi dovedit inutilă. Șerban Brădișteanu se apără, se consideră nevinovat și spune că o parte dintre spitalele penitenciarelor din România pot să se laude acum din punct de vedere al dotărilor datorită acelor achiziții. Ba mai mult decât atât, el și-a schimbat și declarația din faza de urmărire penală, pentru că atunci a răspuns la întrebări de pe patul de spital după ce a fost operat pe cord. Mulțumim, Ionela, pentru informații. Învățătoarea de la școala